Vă salut, prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit la un nou documentar. Astăzi am să vă vorbesc despre un eveniment unic ce va avea loc în anul 2022, aproximativ. Este vorba despre o explozie stelară uriașă care va fi vizibilă cu ochiul liber de pe Pământ. Unii ar spune că evenimentul ar prezice întoarcerea lui Mesia. Haideți să vedem despre ce este vorba. În 2022, coliziunea a două stele care se unesc va genera o cantitate uriașă de energie, atât de mare încât stelele care acum nu sunt vizibile cu ochiul liber vor avea o strălucire de 10.000 de ori mai mare. Și nu doar că vom putea vedea explozia stelară cu ochiul liber, dar va fi unul dintre cele mai strălucitoare obiecte de pe cer, o adevărată supernovă roșie. Astronomul Larry Molnar de la Kelvin College din Statele Unite ale Americii a făcut predicția la o reuniune a Societății Astronomice Americane din Grapevine, Texas. Dacă are dreptate, va fi pentru prima dată când un om de știință prezice explozia a două astre cerești care se unesc. Previziunea savantului vine după ce un grup de astronomi, condus de Larry Molnar, susține că aproximativ în 2022 se va produce o explozie stelară mare, care va fi vizibilă de pe Pământ, fără a fi necesară utilizarea telescoapelor sau altor instrumente. Astronomii au detectat două stele care sunt pe cale să se ciocnească și să creeze o explozie spectaculoasă pe cerul planetei noastre, undeva între anii 2021 și 2023. Este vorba despre un sistem stelar binar, format din două stele care orbitează una în jurul celeilalte, la fiecare aproximativ 11 ore. Astronomii prevăd că acestea se vor ciocni și vor crea o explozie foarte luminoasă, vizibilă în constelația Cygnus, cunoscută și sub numele de constelația Lebăda. Astronomul Larry Molnar spune că pe cer, peste 3 ani va apărea o nouă stea super strălucitoare, un eveniment datorat fuziunii celor două stele și că va fi vizibil de pe Pământ. Este o șansă la 1 milion să prezici o explozie a unei stele. Așa ceva nu a mai fost făcut până acum, a declarat Larry Molnar, cel care a prezis impactul stelelor. Știm că aceste obiecte se unesc, însă nu înțelegem în profunzime mecanismul care le determină să se unească, a mai spus Molnar. Astronomul susține că stelele, aflate la 1800 de ani lumină față de Pământ, au explodat deja, iar până în anul 2022, plus minus un an, lumina provocată de explozie va fi vizibilă de pe Terra. Acesta a studiat sistemul binar încă din anul 2013, cu ajutorul studenților la astronomie de la colegiul la care predă. Potrivit observațiilor în ceea ce privește culoarea și luminozitatea uneia dintre cele două stele, ei au ajuns la concluzia că este partea unui sistem binar de contact, ceea ce înseamnă că ambele stele împart aceeași atmosferă. Mai mult decât atât, observațiile arată că perioada de orbitare a celor două stele devine tot mai scurtă, asemănătoare într-un fel sau altul cu un alt sistem binar de contact, numit V1309 Scorpii, care a explodat în 2008. Larry Molnar crede că acestea se vor ciocni și vor crea o explozie în anul 2022, spuneam, plus minus un an. Acesta a mai declarat că și-ar dori ca astronomii amatori să joace un rol important în ceea ce privește supravegherea acestui sistem binar în ultimii lui ani de viață. Conform studiului, steaua binară după fuziunea sa își va crește luminozitatea de aproximativ 10.000 de ori. Steaua va fi vizibilă în constelația Lebedei și va apărea ca parte a Crucii de Nord. Steaua binară pe care ne-o va oferi acest spectacol se numește CCI-9832, iar studiul acestei superstele a fost realizat de profesorul Larry Molnar în 2013. Analizând variațiile din 2013 până în 2014,
Molnar a emis ipoteze orbitale pentru următorii 15 ani, prezentând primele rezultate la întâlnirea Societății Americane Astronomice. Universul este compus din miliarde de galaxii. Galaxiile sunt formate la rândul lor din miliarde de stele și planete. Printre acestea au fost descoperite și găuri negre supermasive. Un univers monstruos, înfricoșător, plin de mistere și de necunoscut. De curând a fost descoperită o gaură neagră cu o masă de 4 milioane de ori mai mare decât cea solară. Cercetătorii americani au declarat că este un monstru cosmic. Cele mai mari găuri negre pot atinge dimensiuni de neimaginat, de 21 de milioane de ori mai mari decât Soarele. Fiecare galaxie are astfel de găuri negre. În centrul galaxiei noastre există o gaură neagră supermasivă în regiunea numită Sagittarius A. Prin comparație cu o gaură neagră stelară, o gaură neagră supermasivă are o densitate mică, uneori mai mică decât cea a apei. Cu cât o gaură neagră are dimensiuni mai mari, cu atât densitatea ei este mai mică. O altă observație se referă la faptul că în jurul unei găuri negre supermasive, forțele sunt neglijabile. Însă, în interiorul găurii negre, gravitația este deosebit de puternică. Cu privire la originea găurilor negre supermasive, oamenii de știință nu s-au pus de acord. Se cunoaște faptul că o gaură neagră stelară se formează ca urmare a exploziei unei supernova. Un alt fenomen interesant este cel al stelelor vampir. Aici ne referim la ceea ce specialiștii numesc vampirism cosmic. După moartea sa, o stea nu dispare pur și simplu. Ea continuă să strălucească mult mai puternic. Explicația constă în faptul că în jurul stelei se formează un disc, pe suprafața căruia temperatura atinge 100 de milioane de grade Celsius și se produce o reacție de fuziune nucleară. După explozia termonucleară, steaua se transformă într-o nova. Stelele vampir atrag materia de la o stea din apropiere, care se va transforma în nova. În urma acestui transfer de masă, steaua vampir poate să trăiască miliarde de ani. Stelele vampir, fiind mult mai calde, au culoarea albastră. Un alt mister, în jurul căruia sunt multe dezbateri, este legat de Magnetar, care este o stea neutronică, cu un câmp magnetic deosebit de puternic, care emite radiații electromagnetice deosebit de puternice, dar și raze gamma și raze X. O linguriță din materialul ceresc al acestor corpuri cântărește 1 miliard de tone. Se estimează că o supernova din 10.000 dă naștere la un magnetar. Odată la 200 de milioane de ani, în univers se produce explozia unei stele supermasive, care are masa egală cu cea a 100 de stele. Se spune că după Big Bang este cea mai puternică explozie. Astfel se formează ceea ce numim supernova. În interiorul ei se formează o gaură neagră cu jeturi de plasmă extrem de energetice, care pot atinge viteza luminii. În martie 2003, un telescop a surprins formarea unei supernova în constelația Leului. Timp de o oră și jumătate, lumina extrem de puternică a putut fi observată din Australia până în Japonia. Evenimentul astronomic din 2022 va fi spectaculos și unic. Astronomii din echipa lui Larry Molnar susțin că formarea stelei va fi vizibilă pe cerul nopții. Un eveniment excepțional, așa cum a fost posibil să se prevadă pentru prima dată, iar rezultatul va lăsa pe toată lumea uimită, care va observa o superstea sau explozia a două stele unite între ele, deoarece coliziunea va produce una dintre cele mai strălucitoare stele vizibile pe cer. Acest fenomen este unul extrem de interesant, pentru că va fi pentru prima dată când formarea unei stele va fi văzută cu ochiul liber. Unii spun însă că această explozie va fi un adevărat semn care, conform unei vechi profeții,
Acesta este momentul prevestitor al întoarcerii lui Mesia, susțin cei care studiază fenomenul. Acest eveniment va fi unul spectaculos, dar în același timp amintește de o profeție străveche a tribului Hopi. Profeția Hopi descrie o stea, Stela Cacinas, care va străluci extrem de puternic pe cer. Iată, pe cer o nouă stea va apărea și va emite o lumină albă, vizibilă din toate părțile planetei Pământ. Veți vedea o lumină puternică în cer, pe pământ, care va cădea cu un urlet grozav. Va părea o stea. Popoarele indigene se întorc la modul lor de pregătire pentru ultimele zile și pentru ultima dată. Sfârșitul tuturor ritualurilor Hopi va veni atunci când o cacina își va scoate masca în timpul unui dans în piață, în fața copiilor neinițiați. O vreme nu vor mai exista ritualuri sau credințe. Apoi, Oraibi va fi reînnoit în credință și ritual, marcând începutul unui nou ciclu al vieții Hopi. Atunci când steaua albastră Cacina va apărea pe cer, va începe lumea a cincea. Aceasta va fi ziua purificării, spune vechea profeție indiană. Conform tradiției Hopi, acesta este momentul prevestitor al întoarcerii Creatorului pe pământ. După ce steaua va fi vizibilă cu ochiul liber, nu va mai dura mult până ce Mesia va reveni pe Terra. Hopi este numele unui trib de indieni ale căror profeții au tulburat lumea. Aceste profeții, care fac parte din cultura și filozofia lor de viață, sunt foarte numeroase. La cunoștința publicului larg însă au ajuns 9 dintre ele, dintre care s-au împlinit deja 8. Poate că am să vă vorbesc despre acestea cu o altă ocazie. Tribul Hopi, redus la 7.000 de membri, care mai trăiesc după vechile lor obiceiuri în rezervația Navajo din nord-estul Arizonei, sunt urmașii pe cale de dispariție a unui trib din ramura Pueblo. Purtătorii ai unei culturi străvechi, vorbind o limbă înrudită cu cea a aztecilor, Hopi sunt astăzi cunoscuți prin profețiile care au ajuns până la noi și care au uimit lumea civilizată. Dincolo de profeții, și mai tulburătoare par a fi legendele lor despre facerea lumii, în care se afirmă că au existat până acum 4 lumi succesive pe planeta Pământ. Prima, luând-o pe căi greșite, a trebuit eliminată prin foc. A doua, cu o istorie identică, a fost distrusă prin îngheț și frig. Dând greș și cu a treia lume, Creatorul a mai încercat o dată, făcând a patra lume, cea actuală. Ca să evite însă o nouă catastrofă, planul facerii lumii a fost perfecționat, aducându-i se îmbunătățiri. Au fost create astfel 4 rase de oameni, roșie, galbenă, neagră și albă. Și din rândul fiecăreia a fost ales un popor care să fie păstrătorul unui cod moral al rasei respective, orice abatere putând duce la pedepse și nenorociri planetare. În același timp, Creatorul a încredințat fiecărei rase un domeniu pe care trebuia să-l cerceteze și să-i descopere legile. Planul inițial era ca după îndeplinirea misiunilor, toate cele 4 rase să își dea mâna, trăind împreună în armonie și construind o civilizație înfloritoare, în acord cu natura și regulile trasate de cel care a creat universul. Misiunea rasei roșii a fost de a cerceta și descoperi tainele solului și subsolului, în special referitor la producerea hranei și a metodelor de vindecare pe care le oferă pământul și biosfera. Poporul ales pentru această misiune a fost poporul Hopi. Rasa neagră a fost împuternicită să studieze misterele apelor, element considerat a fi înzestrat cu puteri magice. Rasa galbenă a primit ca sarcină să păstreze curățenia aerului, să studieze forța vântului și să afle secretele respirației. Rasei albe i s-a încredințat studierea focului, cel care modifică sau grăbește transformările celorlalte 3 elemente și care poartă în el și mari pericole, dacă este folosit nerațional.
Toate aceste instrucțiuni au fost scrise pe table din piatră, pe care creatorul le-a încredințat spre păstrare popoarelor alese. Unul dintre ele, spuneam, fiind Hopi, care are în păstrare două table, vechi de cel puțin 10.000 de ani. Alte două table sunt păstrate în secret în Kenya. Cele două, pentru rasa galbenă, se află în Tibet, iar tablele de piatră ale rasei albe se află la păstrare în Elveția. În consecință, învățații tribului Hopi știau încă de acum 10.000 de ani, ce nu știm noi prea bine nici astăzi. Știau, printre altele, că poporul din Tibet avea misiunea să studieze respirația, europenii aflând doar acum vreo 100 de ani de existența tehnicilor Hatha Yoga. Referitor la elvețieni, ei într-adevăr nu s-au jucat cu focul niciodată, nu au participat la niciun război, sunt o țară care tot timpul a fost neutră. Și dacă au iubit odată arcul și săgeata, de când au apărut armele de foc, ei s-au ținut departe, fiind un popor pașnic și iubitor de pace. Nici motoare nu construiesc, precum nemții, deși priceperea nu le-ar lipsi. Elvețienii se mulțumesc însă cu mecanica fină, electronica și optica. Nu este oare ca și cum ar asculta de niște legi pe care numai ei le știu și le respectă, exact ca un popor ales? Se știe că motoarele, armele de foc, bombele, toate sunt invenții negative, care au la bază folosirea focului în direcția greșită, încălcând anumite legi naturale care vor duce conform filozofiei Hopi la mari dezastre în viitor. Dar despre învățăturile și profețiile tribului Hopi spuneam am să vă vorbesc, dragi prieteni, pe larg, într-un alt documentar. Vă mulțumesc încă o dată pentru că ați fost alături de mine și astăzi. Până data viitoare, când vă aștept cu mare drag, aveți grijă de voi. Pe curând!